vorbește, vorbește cuvântul. Slăvim pe Dumnezeu că l-a făcut cu cuvântul. Râul udă și grâul Bina zboară, pro-poliseară, din zor până seară. Omul muncește și-ară, muncește și-are, nu concepe să ceară primăvară. Dacă era Menescu scria încheia sol, pe un solfegiu la major, arpegiu meu de dirijor. Și comandam la un tenor un solo cu tremurător. E hardcore, primăvară, cât am așteptat. Toată iarna asta ce-a trecut am cam stat înghețat. De-abia așteptam să înflorești, de-abia așteptam să mă bucur că ești aproape. Cu 1000 de flori într-un covor multicolor, plin cu bujor și arbor pe câmpii cu ale lor, în timp ce soarele galben scripește din nori.